Salut frate și bine ați venit la episod din Sam. Acum suntem tot pe România, sper să nu m-am hotărât că cred că este mai bine să filmez fraților pe aceasta. Up. Pac. O să ne și noi la drift. Aici. Ce s-a creat? Ah. Era completă imaginea. Frate, deci aceasta este mașina care îmi place mie. Mașina aceasta, deci o ador. Idiot, nu mai pe România să sunt. Na! Dă-te tu jos, nu eu. Dă-i, tată, dă-i. Ia asta-ți față. Încep, frate, deci. O, frate, ce dași? Hai să duci la peștera Bitman. Dă-i. Aude ce delirează. Ce mai face eu să am și o mașină asta pe RPG3 pe care joc eu momentan. Fraților, pe RPG3 nu o să mai filme, sau cred că o să filmez și pe el, nu o să am și o cont valoros. Acum mai este de-abia un cont răblăgit și trebuie să fac și o bani pe el, să-mi fac level măcar 5, să-l fac cam level 4. Pă, o mașinuță frumoasă. Drift. Faci necunii. Infernos. Faptul că pe acest server nu sunt admin sau helper ceva. Habar n-am dacă sunt. Mamă, cum intra în car Phoenix. Dă-i, bă, bagă în față, bagă cu nitro, mamă. Pe Unix-urile mai sunt bune de nimic, nici la modă. Dă-i pe, mamă, mă enervează mai mult. O să luăm o mașină mare. Ui. Haideți, mă, cuțune un ascar. Slește. Așa nu pot să returnez, frate. 200 de playeri. Nu o să cumpărăm nicio armă. Bă, mă, gânză-te, nu, NASCAR-ul ăsta, frate, deci te enervează.
mai un... Tusleș. Vine taxi acum pe care le schimă. Am avut și o premier, dar nu era taxi. Deci curba asta este cea mai grea să o iei. După 2 fraților, dacă vreți să mă găsiți pe mine, mă cheamă Chiușevință Boss. Dacă vreți, sau hai frate, să punem acolo. Hai să punem și noi pe rampă. Gata, fraților. În sfârșit mă spawnă și pe mine. A, păi eu sunt decât. Eu să câștig. Nu știu, fraților, dacă o să cred că o să pot să câștig acum. Da, cred că o să fac și tot ăla. Eu cu încă îngrăsan. Păi te fac, mă, grasule, mă. Bă, grasule. Tu mai întâi du-te la doctor, că ești prea gras. Fraților, până n-aveam ce să facem. Uite și ce să zici cu barca. Asta. Bagă-mă așa alierul la Speed Internet. Să le parcă și noi aici, cred că de aici fac ele parte. Am câte și așa. Ce? Ăștia. Aolea. O, tată, mă. Ce prost. Na. Mort. Fugi, bă, doi, mă, doi.